Salutare! Bine v-am regăsit la un nou unboxing, acesta fiind și primul unboxing pe care îl voi face pe acest canal și sper să mai fac și în continuare unboxing-uri. Acesta este un unboxing despre o locomotivă foarte specială pe care mi-am dorit de foarte mult timp, poreclită Ludmila, sau se mai poate zice și DR233. Bun, haideți să începem. Cutia este foarte frumoasă și aici este și locomotiva. Locomotiva a fost luată de pe Trains Addicted cu 950 de lei cu sunet echipat direct din fabrică. Acum să o scoatem. Aici avem accesoriile. Locomotiva a fost construită între 1973 și 1982. Este dizel electrică. Da. Configurația axelor Coco. Ecartamentul din nou este 1435 de mm și este la scara HO aceasta. Locomotiva este reușită, fiind un model Roco. Nu știu sigur dacă se mai produce, dar cred că se mai produce și se mai găsește încă. Eu cel puțin am cumpărat-o pe ultima stock de pe Trains Addicted, am cumpărat-o. Viteza maximă a locomotivei în realitate este de 120 de km pe oră și are greutate de 120 de tone. Și porecla e Mila. Da. Așa arată ea. Este un model foarte reușit, după cum bine v-am mai zis. Detaliile sunt deja montate. Are lumini bicolore, amândouă sensurile, adică și albe și roșii. Și lumina este cu LED. Ea are o putere de 2958 cai putere sau 2206 kW. Diametrul axei pe locomotiva reală este de 1050 de mm și v-am mai zis, este un model extrem de reușit. Din nou, schema colorică este una foarte reușită pe acest model și mie îmi place extrem de mult. După cum bine vedeți aici, după cum bine v-am zis, mecanicul este deja în cabină și cabina este foarte bine detaliată, având toate instrumentele, nu știu dacă se vede, dar exact ca și în viața reală. Această locomotivă are 3 axe pe un boghiu, are 2 cauciucuri de aderență, unul pe fiecare parte, are 6 pick-up-uri pentru curent, iar pe acoperiș are goarnele pe margine, iar detaliile sunt extrem de frumoase. Uitați. Se mai pot monta accesorii, depinde dacă o băgați din nou în cutie sau nu. Eu, cum o țin mai mult în cutie, nu o să montez foarte multe accesorii și pentru că am și o pantă pe dioramă, nu o să pot să pun multe pe la boghiuri. Detaliile de la boghiu, din nou, sunt uimitoare. Toate arcurile și toate acestea se văd foarte bine. Punga de accesorii are foarte multe. Aici se pot pune în furtunurile, cârligul. Da, acestea sunt foarte multe. Aceste bări nu mai sunt pentru că deja sunt montate. După cum bine se poate vedea, acesta este matriculată cu DB la scara HO, model realizat de Roco, cu numărul 52497. Este pe curent continuu, cu sunet și cu lumini bicolore. Bine v-am regăsit! Aici voi face o scurtă prezentare a sunetului.
FO sunt luminile. După cum bine se poate vedea. Pornirea motorului se face de pe tasta 1. Da. Tasta 2 este goarna înaltă. Iar tasta 3 este goarna joasă. Tasta 4 fiind fluierul. Mai este tasta 16, care este anunțul din gară, care este în limba germană. Și mai este și goana rapidă. Bun. Acum nu m-am picat, o voi porni.